Neața, începem ziua de azi cu multă diversitate. Și avem Audi, avem o punte de Mercedes, Renault, Mazda, Kia, Ford și Honda. Asta ce mă, CX-5? CX-5. 5? 5. 5 că e roșie. Deci avem din mini SUV-uri, practic, SUV-uri clasă medie, Mazda, Kia și Honda. Care e mai răsărit între astea trei? Păi, Aia cu pornești și merge. cea mai răsărită de fapt e aia de afară, care nu e în serviciu. X3-ul. Deci de nu se repară, ele nu se strică. Nu se strică, dar și când se strică. Când se strică, nu se repară. Și apropo de treabă, ce se întâmplă aici? Ce este această piesă drăguță luată de acolo și pusă aici? Colegul meu, Dragoi, s-a ocupat să demonteze pompa de vacuum de la mașina asta. Are o problemuță, nu face vacuum. La modelul ăsta de motor 2.2, calculatorul motor știe să citească valoarea de vacuum pe care o face pompa. Treaba asta în felul următor. În momentul în care mașina stă la relantii, valoarea vacuumului, imediat după ce ai făcut pedale de frână, treptat trebuie să scadă până în 7,6. Mașina asta nu ajungea în 7,6 niciodată, ci stătea mereu mai sus, în 7,62, 7,64, adică nu ajungea în 7,60 fix niciodată. Și mai important, după ce scădea foarte creștea, greu. asta nu să zic. În cât timp ajungea la 7,60? Da, scădea foarte, foarte greu și ar trebui să facă vacuum mult mai rapid de atât. E oarecum o piesă care pică frecvent, mă refer la 150.000, Frecvent la Mazda. 180. Frecvent la Da, nu, era vorba ca să știe că nu trebuie schimbată Da, mă, manual. fiți ziceți, e boala lor și gata, e încheiat, adică Pe lângă altele? Da. pe lângă altele e boala Ideea lor. e că și la pompa asta au scos un update care e un pic mai rezistent. Tot ce se strică la Mazda are un update. Deci eu și făcut treaba asta, eu mă întreb așa. Nu zic că și-au cam bătut joc motorul ăsta, dar... Bă, E un motor bun. Nu merge, da. E primul motor pe care Mazda l-a declarat ca fiind 100% al lor. Și din cauza asta au cam dat kick-uri cu el. Bine. Ce fac? Da. Înlocuire antigel, am făcut ieri și lichid de frână, kit de accesorii și filtru de combustibil. Doar filtru de combustibil, nu știu care îl trebuie. La cererea clientului. 150 de cai, 140, am scos două variante. A avut antigel G12 cu antigel albastru combinat. I-am dat drumul la antigel, am pus doar apă, am pornit, am încălzit, sau că dau drumul la apă din nou și bag antigel fără. Salut, Vălic! Salut! Vălic, ție ce-a făcut, mă, și-a bătut jocul cu mine? Bă, aia cu Mazda, aia cu Honda, ție ți-a dat Ford? Sau l-ai ales tu? Doamne, e Renault. Viața, Megan. 1.9. Ah, Păi de ce a venit la service? a venit pentru că avem un ambreiaj aici care l-am tocmai și l-am schimbat. Deci ăsta este discul de ambreiaj care, Ia, cam... nu, este bun. Asta e placa care este bună, dar nu mai era bun cilindru. S-a spart cilindrul receptor, cilindru de A, și e cilindru hidraulic. hidraulic, da. Da, și una că și curie, doi a ieșit lichidul din el pe aici. Da? Volanta bătea foarte tare. Este foarte avariată. Așa. Ăsta e simmering-ul din spate de la volantă. Am mai găsit și rulentul de la planetara lungă, care furie. Plus că mai avem uleiul de cutie care o să-l punem nou, revizia de filtre, schimbă și pompa de la pedală, pompa de ambreiaj. Pentru că omul a zis așa, bă, am pus ambreiaj nou, am pus cilindrul nou cu totul, da? Ce mai rămâne? Pompa. Schimbă, că nu vreau peste un an să vin să mai schimb. A zis, schimbă acum. Și bugiile incandescente. Cam asta am eu de făcut la această mașină. Dar ce avem noi aici? O cutie de carton. Și avem un kit de pompă. Nou, nouță, bă. Deci ce frumos e. Mercedes, hai. Punem repede pompa, o scoatem la altură și continuăm cu cealaltă Mazda de vis-a-vis. Cealaltă. Cealaltă, da? La care ce se așteaptă?
Nu se mai așteaptă, tocmai ce a venit și ghidul de axă. Și, da, axă, motori, tachetili, cum ar veni. Aici, Alin, la CRT, la Honda 2.2 diesel. Au băgat japonezii filtrul. Pentru tine l-au băgat special, vine Alin și lucrează. Băi, nu vreau să mă sune că mă plâng sau ceva. E pus acolo și schimbă, că nu e problemă, dar când faci comparație nu cu Volkswagen la care se schimbă ușor, doar când faci comparație cu un Megane la care te dai doar carenajul jos, tot e mult mai ușor la Megane. Trebuie împingi tu de aici, în disc, în fuzetă, încolo, ca să ducă puntea cu totul încolo, da? Ideea e în felul următor. Dacă te uiți, vezi că asta, nici centrul ei nu e egal, vezi? Și e aproape opus cu vârful camei de aici. Da, e puțin mai mare acolo, dar înțeleg. Da, aici e foarte puțin. Ideea e în felul următor. Sistemul ăsta IDEVA, în timpul de admisie, când supapele de admisie se deschid, îți deschide supapa asta foarte puțin, vezi? Fix cât e aici. Îți deschide și o supapă de evacuare. Ca o parte din presiunea, din back pressure-ul din evacuare, ți-l trage înapoi. Și ai gaze calde în permanență, ca să poți să încălzească și motorul mai repede și ajută și un pic la partea de EGR. Ok, da. Ăsta e colbutorul dublu. El vine aici. Când cama ta apasă, bine, nu astea uzate, una întreagă. Când apasă aici, el apasă pe laterale, da? Da. Așa funcționează colbutorul, gen în mod normal. În momentul în care el are un solenoid de ulei undeva în spatele chiulasei și ai un canal de ulei pe care ți-l deschide și îți mărește și presiunea, trece de la 1,7 bari, 1,8, trece la 3,6 presiune de ulei. În momentul în care am presiune de ulei, îmi împinge asta înăuntru, vezi? Ăsta e un pin de blocare. Eu în momentul ăsta eu pot să apăs pe ăsta din mijloc. Da. Și în momentul în care trece cama mea aici, unde era? Bucățica asta. Da. Când îmi trece pe aici nu face nimic, ea nu apasă pe nimic acum. În momentul în care am presiune mare de ulei și mi împinge ăsta nu mai pot să-l mai apăs înăuntru. Și îmi deschide supapa. Ok. Și fix timpul ăsta e. Timpul ăsta îmi deschide supapa un pic pe admisie. Supapa, da. Că în timpul admisiei îmi deschide și o supapă de evacuare foarte puțin. Nu te gândi că la cât de mică e cama, dai seama, abia ți-o deschide foarte puțin. Un milimetru. Și ia direct din evacuare, adică e foarte aproape, nu mai trece prin sistemul de EGR, că sistemul de EGR e separat, care are și partea de EGR normal. Strict legat de mașina asta, sunt două variante. Ori axa asta cu tot cu culbutori sunt modelul vechi, au scos un update. Culbutorii ăștia care sunt aici în pungi sunt într-un material mai moale. Ăștia, inițial când Mazda a conceput sistemul ăsta, au făcut culbutorii dintr-un material mai tare care mânca axa. În timp, nu te gândi că nu se întâmplă imediat, dar în timp îți va ataca axa. Asta e o variantă. A doua variantă, presiune de ulei din cauza șaibelor de foc, dar nu-i cazul la mașina asta, că n-am găsit nicio urmă de așa ceva, sau diluție de ulei. Mașina asta își face regenerare prin post-injecții. În momentul în care mașina intră în regenerare, ca să poată să crească temperatura din filtrul de particule, face post-injecție. Adică Mai am injector de motor. pe timpul de evacuare, în momentul în care îți deschid supapele de evacuare și scoți gazele din piston, îți mai injectează un puf, ca să poată să scoată motorină pură pe evacuare. Și cu ocazia asta îți încălzește filtrul mult mai tare, ajunge în 700 de grade, 600-700 de grade. Din cauza asta, dacă regenerările se opresc sau nu îndeplinesc parametri, nu are suficientă presiune în evacuare sau e mers în oraș și nu are cum să-și facă regenerare până la capăt, o parte din motorina asta trece printre segmente și ajunge în baie. Pe George, asta e Georgia de Mazda, ai punct de minim, punct de maxim și un X. X-ul ăsta înseamnă că diluția din ulei a ajuns la maxim. Când ai ajuns aici trebuie să schimbi uleiul neapărat. În momentul în care ai motorină poți să
Poți. 100% pierzi din presiunea de ulei și din calitatea uleiului. Da. Se poate să ducă la chestia asta. Ăsta e vârful camei mele, Da. care îmi deschide supapa la maxim pe timpul de evacuare. Da. Și pe partea asta la altă e fix timpul de admisie, Da. în care îmi deschide foarte puțin supapa, ca să poată să tragă un pic de gaz înapoi. Dar ți-am zis, nu funcționează în permanență, doar când ai presiune de ulei, când îți deschide solenoidul din spate. Da. Axa uzată, Așa? cu ce afectează? Cu ce afectează? Păi cu axa asta, mie funcționează doar 4 supape pe evacuare. Mie funcționa doar supapa asta și asta. Astea nu-mi deschideau supapele deloc. Absolut deloc. Da, Niciodată. faza asta de regenerare, Nu funcționa niciodată. Ai zis că e rotund perfect aici, adică. Ăsta e rotund perfect, ăsta nu mai mi apasă pe camă. Că el, colbutorul ăsta, îmi intră perfect înăuntru, înțelegi? Și în momentul ăsta, dacă îi punem un ceas comparator, o să vezi că e perfect rotund aici. Și ăsta nu mai mi apasă pe supapă deloc. Cum s-a întâmplat și aici, cele 4 supape, astea, erau blocate. A trebuit să le deblochez. Se blochează cu calamină. Că dacă supapa mea rămâne dacă nu închis activează, în permanență, că e închis în permanență, aia nu o deschide absolut deloc. De la compresie, explozii, cum orice vrei să spui acolo, toată funiginea aia se depune pe marginea supapei și o să rămână blocat acolo mult timp. Caută-l. Ca salamă era ambalat. Caută-l. Ai văzut că am desfândat soba? Hai, bă. Eu tu... Caută-l. Și mai am încă pe atâta, dar e în aspirator. Că, na. Deci era în admisie? Da. Ca să înțelegi și de ce a ajuns mașina la noi. A fost mașina la ITP. În momentul în care a fost accelerată pentru verificare de noxe, s-a oprit motorul. Deodată. Și n-am mai vrut să mai pornească. A fost luată cu platforma, dusă acasă. În momentul în care s-a luat platforma să ajungă la noi, nu mai fost semne pe aici. Când a încercat să o urce pe platformă, a zis, bă, hai totuși da ok, ia dacă e și-a pornit. Ca explicație, o bucățică de asta a ajuns în admisie, în cilindru. Nu mai lăsa să mașina să pornească, să ajungă pistonul până în sus. Și după ce a stat câteva zile, când i-a dat cheie, cel mai probabil s-a sfârmat bucata aia, că s-a întărit de la frig și așa, s-a sfârmat și a luat-o într-un final. A pornit, a ajuns mașina oarecum pornită de pe platformă și na, când am desfăcut asta, admisia asta am găsit. Și am zis că sigur nu e doar problema asta și am dat și capacul jos și am găsit și aia. Ăla-i. Domnul Dragoș, o scurtă prezentare mecanică la Mazda 6? Sau poate? Păi aici avem bascula, pe partea asta la avem belete antiruliu. Mai zi cu scutul la mână, e ce trebuie. Suspensie e destul de simplă. Am înțeles. E basic, ai o basculă cu două bucșe, una aici, una aici. Bucșa din spate e ca la VAG, oarecum e stilul VAG. Deci ai două bucși, una se schimbă ușor, una nu. Da, una e presată și asta poți să o schimbi separat. Da. Asta, din ce știu eu, parcă nu se găsește să o găsești comand separat. Dar nu ai și pivot aici. Da, dar nu recomand făcută doar bucșa asta, pentru că când bucșa asta a început să rupă, în scurt timp o să cedeze și pivotul. Și pivotul trebuie să-l cumperi cu tot. Deci nu se merită să arunci bani pe o bucșă aiurea decât și după aia să spice pivotul, cel mai bine o iei cu tot. Birete antiruliu, birete simple, birete de direcții, capete de bară. Nu e nimic complicat la mașina asta. Sunt proiectate destul de rezistente. Bucșile, asta cum zice, basculele într-adevăr undeva aproape de 200.000, cam pe acolo am schimbat bascule. Îți dai seama, există și excepții, că nu toate or să țină, nu au același drum toate. Posturi Bă, sincer sunt să mai fiu, scumpe decât Mercedes, BMW, Audi. sincer, păi
Nu poți să compari cu Mercedes, BMW, Audi pentru că alea au foarte multe brațe. Da. Și asta e o singură basculă. Din ce știu eu, Renault, hai. din ce știu eu, Renault pe Nissan. original e destul de scumpă bascula asta, iar aftermarket mi se pare că o găsești doar pe un singur producător și undeva pe la 7, 8, undeva până într-o 1000 de lei gen. Bucata, da. Deci ori 2. Și pe original ajunge cel puțin dublu, din ce țin eu minte. Deci nu e chiar un cost neglijat. Da, sunt niște costuri cam mari la partea asta, nu am de ce să zic că nu, dar nu picate de des. Bine, sunt doar 2 pe față, alt braț nu mai ai. Da, Bine, te cred pe cuvânt, dar am zis să și dar filmezi. nu mai e alt braț. Amortizoarele, Asta e așa de serie, are basculă. Mă, are Ăsta- 2 brațe, bă, mai ăsta are puțin. joc, că dacă miști prea tare din el, pocnește aici jos. E de la bucșa asta de poliuretan. Medical ceva, Amortizoare se găsește și Amortizoare- aftermarket sau doar? Bă, am schimbat atât de puțin încât nu știu. Pe partea de tampoane, motor, n-am schimbat. Nu știu dacă am 2 schimbate de când m-am lovit de Mazda. Bă, pe spate are mai multe. Unul sus, unul jos, e un fel de multibraț, adică E un fel de golf. nu e chiar un fel, Nu e multibraț, e un fel de golf. Că ai unul aici și unul sus. și cu ala, ăsta și care atât. ține... Pentru geometrie pe spate, la fel, ia să vedem. La fel, același lucru. Ele simple. Exact. Pe spate lumea nu prea bagă în seamă în general. Bă, e o singură chestie un pic mai nasoală pe care o întâlnim la japonezi destul de des. Să nu zici de rugine că urmează o punte de Mercedes, vai mama ești. Da, se mai întâmplă și în alte familii, clar, dar pe Japonia am întâlnit-o destul de des. Subaru. Rugina. Subaru. Rugina e destul de nasoală pe spate. Eu n-am schimbat până acum, dar am foști colegi care au schimbat punți la Mazda pe spate din cauza ruginei și bucșelor din punte. Pentru că nu se... Înțeleg? Și mai există o problemă cu mașinile 4x4 la bucșile de la diferențial, care la fel e cu punte cu tot. Și vine cu tot cu punte? Da. Faci mișto? Nu, chiar nu. Sens, am colegi... Bucșa asta de aici și cu aia. Și cu aia. Și astea vin cu puntea. Păi nu le găsești separat. Contează extraordinar de mult de unde cumperi mașina și în ce mediu a stat. Practic, sunt niște costuri mari, dar Rare. Hai să zicem. rare. Că la, uite, la Audi, la BMW, la Mercedes, ai multe brațe, le faci odată, dar după aia se slăbește unul mai schimb, mai slăbește unul mai schimb. La asta e unul și bun. Frâne, cum e la frâne? Pe față sunt un pic mai problematice. Am întâlnit de foarte multe ori să ovalizeze discurile. Și problema nu e discul în sine sau materialul, ci rulmentul care vine cu tot cu butuc. În 95% din cazuri, când am avut o mașină cu discuri ovalizate pe față, a fost din rulmenți. În rest, pe spate, nimic interesant. Cam asta ar fi, tren de rulare, articulații, suspensie. Știi de ce a pornit așa greu? E din cauza mizeriei alea de pe masă. Am mai rămas un pic pe acolo, că nu am putut sub anșetul de apă. Și probabil mai era un pic prin motor și de-aia a pornit așa greu. Intra la noi, acum. Dar nu mai la treabă. Toarce, mă. Iar ești mă pe EKG-ul ăla. Da, da. Aha, avem o problemă. Care este aceea? Ce că ziceam eu cu Mazda, știi, să măsoară o presiune? BBP ăsta se traduce ca Brake Booster Pressure Sensor. Ideea e că valoarea asta trebuie să fie 7,60 kPa. Aha, și la tine e 21, Da. Și să zicem că, na, bine, oricum, asta trebuia să fie mai mult. Când o accelerezi, ea începe și scade.
Scade. Dar ajunge la 7. Că ea trebuia să scadă singură așa, până la 7,6. Și totuși nici măcar n-ajunge, e 9, na. Mai scade câte un pic, iar urcă, iar scade, deci n-are voie și am 2300 de rotații. Păi și în momentul în care eu apăs frâna, mie mi se duce tot, da? Da. Și acum trebuie să scadă singură. Și asta ce înseamnă? Că îmi trebuie pompă de vacuum. Aceeași pompă pe care ai schimbat-o la Mazda Mai aia, la devreme, PX5. da. Păi ca să ne înțelegem, n-am putut să o verific înainte, pentru că mașina a venit cu câteva chestii desfăcute înainte, când a ajuns la noi, și n-am vrut să o țin pornită ca să verific pompa de vacuum, că trebuie să se încălzească un pic. N-am vrut să o țin pornită să pot să verific pompa de vacuum și am zis, bă, las că o verific la final, ca să nu zică cineva ceva, că să acoperă orice chestie. Și ce presupune acest defect? Cum se manifestă? În viața reală. Erori în bord, Așa. pentru că turbina absolut tot de pe ea e vacuumatic. Ok. Nu turbinele. Că asta e cu 2 turbine. Da. Actuator vacuumatic la amândouă. Yes. Hai că ele pe kilometri. Dacă or fi real, e nasol. Bă, cam ăia sunt, dar în kilometri ăștia nu cred că s-a făcut nimic. Dar nimic gen. Maxim 1 lei la 30.000 sau ceva. Când te gândești să-ți achiziționezi o Mazda 6, 2.2 diesel, după, nu știu, 2016 sau de când e modelul? Nu mai știu, din 2012, 11, ceva, nu știu. Așa. La ce să te aștepți? În condițiile în care o iei și știi că nu ți-a făcut nimic. Cum e asta? Te aștept la admisie infundată, care necesită curățare. Te aștept la arborile de evacuare pe care l-ați văzut. Axa, nu? Da. Pompa asta de care... Pompa de vacuum, o-ring-uri, pompă ulei, posibil distribuții în funcție de ce kilometri are și ce întreținere a avut și în cel mai rău caz garnitura de culoasă. La fel depinde extraordinar de mult de întreținere. Dacă mașina funcționează în parametri și regenerările sunt făcute ok la mașină, având șaibe noi, corecții de injectoare făcute ok, admisii curățată, arborile întreg și așa, n-ar trebui să ardă garnitura. În momentul în care apar probleme de genul, regenerările se fac în niște temperaturi mai mari, se fac mult mai greoi, din cauza asta filtrul încălzește foarte tare partea respectivă de motor, adică cilindrul 2, și de obicei acolo cedează garnitura. Deci, da, dacă nu e o mașină întreținută care să fie pusă oarecum la punct, există posibilitatea să plângem toți. Și să te gândești cam la peste 10.000 de lei Garantat. costuri. Dacă vorbim de partea de garnitură de chiulasă cu distribuție, adică făcut motorul complet, fără segmenți cuzineți, fără să umplim partea de bloc de jos, că nu ai, în short block, că nu ai de ce, doar partea superioară, garnitură de chiulasă, arbore, admisie, distribuție și așa, te întinzi peste 25.000. 25.000? De lei, da. Ce mă interesează pe mine cel mai mult? Dacă La o are mașină în 4 uși. loc în spate să stai tu. Are dacă n-ai copii. Bă, isofix are, uite are scaunul, deci e un plus. Să vedem, sunt curat, da? Opa! Bă, da. Îmi vine și colegul nostru, Dragoș, că e cam în spate cu scaunul. nu? Da, am tester în brațe și de asta. Bă, deci tu dacă ești în spate cu scaunul, eu am loc. Da. Aici, în partea asta, e, cred că și mai mult loc. Ai încălzirea și în spate, bănuiesc că e și sub scaune. Ai lumini. O apăsare, frumos. Lumini în față.
agățătoare, tot ce trebuie, ce e clasic. Materiale, uite, cotiera cât are? 107, cât am zis că are? 146.000. Arată bine cotiera. Nu e ruptă sau ceva. Da. Asta e modelul non-facelift. Mai e facelift-ul la mașina asta cu altă navigație, care e un pic mai interesantă. Există și automată, nu? Da, da. Și e bună? Da. E automată clasică? Clasic cu convertizor. Aha. La care schimbi uleiul și n-ai treabă. Da. Dacă nu-l schimbi pentru prima dată la 250.000, da. Am înțeles, deci, da, normal, practic. Da. Ai și un controller acolo de... E pentru navigație, infotainment, da. Aha. Există pe ăsta și navigație mai mare? Sau ai... Pe non-facelift nu, pe facelift e mai mare, nu mai ai butoane ce e touch toată. Poți să montezi CarPlay la aia, la asta nu. Senzor parcare, încălzire în scaune. Cum zic Samsarii la BMW-uri, domne, 6 butoane. Cu 6 butoane. 6 butoane are, asta n-ai treabă. La BMW sunt 5. Asta e mai ceva. E cu 6 asta. Da. Lane Assist-ul și RVM-ul, care poți să zici că sunt mai... Poți să le consideri dotări. Ai stop-ul, îl găsești pe toate, ăsta e de setat presiunea, SP-ul cu AFS-ul sunt de tracțiune, ăsta e Lane Assist-ul și RVM-ul e blind spot-ul. Adică să aprinde ceva, nu o vinde acolo. Da. Cumva s-a întâmplat, s-a făcut o minune să... A curs apa la deal și... Ia uite, avem și pentru ea o pompă de vacuum. Nou-nouță, original. Dealul și-a demontat între timp, a făcut loc. Un pic. Pune pompița nouă. Bă, primul lucru, da? Primul lucru în spate este foarte comodă. Este foarte comodă pentru că ai tu foarte mult loc sau mai simți așa și Am scaunele? și loc, bancheta e cum trebuie de moale, nici prea, nici foarte. Gata, mă, selectate frumos, fără pâie, păsă, să mă. Hai da! Mai ai mai jos reg, talpă, dis. Îi resetez pe ghereu, debitmetru și clapeta și corecții de injectoare, ca să putem să ieșim cu ea să-și facă regenerare liniștită, frumos, în parametri, cum trebuie. Cred că au fost suficiente informații pentru genul ăsta de review. Oricum, o să vreau să ne spuneți și nouă dacă vă place sau vă e util genul ăsta de review. Și dacă ați scăpat ceva, exact, în comentarii, dacă se poate, nu știu, niște dacă sugestii. mai erau informații de dat. Exact, niște sugestii, fiecare de ce ar mai fi interesat pe viitor pentru review-urile astea. După comentariile voastre, o să ne mai modelăm și noi. Deci până data viitoare, eu nu fac pe aia cu mâna așa, eu fac așa.